În ultimii ani, tot mai mulți tineri și-au pierdut viața în căutarea unei poze care să strângă cât mai multe like-uri pe rețelele de socializare. Cele mai multe astfel de fotografii au fost realizate pe trenuri, în gări sau în triaje. Poliția Română și CFR Călători au lansat campania Selfie-ul pe tren nu ia like-uri, ia vieți. Aceasta are ca scop prevenirea accidentelor produse prin electrocutare în zonele feroviare. Campania se desfășoară la nivel național în perioada 17 iulie 2020-31 ianuarie 2021, iar pe parcursul acesteia un vagon de călători personalizat va fi atașat trenurilor care circulă în țară pentru a transmite mesajul preventiv. Pe traseul călătoriei vagonului personalizat, polițiștii structurilor de prevenire și poliție transporturi vor organiza evenimente publice în stațiile CFR, astfel încât adolescenții și tinerii să înțeleagă mai bine care sunt riscurile la care se expun atunci când încearcă să realizeze o fotografie pe tren sau când nu respectă regulile de conduită în incinta stațiilor de cale ferată, triajelor și zonelor adiacente.